Cum sunt multe zboruri din România către Cipru cu aterizare pe aeroportul din Larnaca, m-am gândit să vin să vizitez. Aproape de Asia, dar și aproape de Europa, Cipru, insula Afroditei, cum îi se spune, pentru că aici se zice că s-a născut Afrodita, zeița frumuseții, este o destinație de vacanță din ce în ce mai des căutată. Αγάπησα την που καρδιάς, αμάν και χαρικά την, τον ένα χρόνο είχα την, τον άλλον έχασα την. Την καρδιά με έχεις καμένη και με τυραννείς. Λυπηθούμε κι αρκεί να πιω να με πονείς. Primul lucru pe care trebuie să știți în momentul în care ați ieșit din aeroport este stația de autobuz, dacă doriți să mergeți cu autobuzul către Larnaca. Așadar, trebuie să ieșiți din aeroport pe la etaj. Veniți în partea stângă și de aici luați 425. Mi-am cumpărat de la șofer un bilet până în centru cu 1,50 € și m-am așezat confortabil, pregătit să descoper orașul. Până să ajung la cazare și să despachetez, deja se întunecase. Βασίλη τσαμιρίζει άμα αγώισανεσεν άμα αγώισανεσεν. Cu forțe proaspete, dimineața m-am suit în cel mai comod mijloc de deplasare pentru turiști, autobuzul Love Bus. Excursia cu el durează 2 ore jumătate și prețul este de 15 € pentru adulți și 10 € pentru copii. După o plimbare în care traversăm orașul, prima oprire o avem la 12 km de Larnaca, în orașul Chiti, la biserica Panagia Angeloctisti, construită de îngeri în traducere. Aici se găsește una dintre cele mai fine piese ale artei bizantine, un mozaic rar din secolul VI care înfățișează Maica Domnului și pruncul între cei doi arhangheli. Actuala biserică bizantină a fost construită peste ruinele unei bazilici creștine, din care a rezistat de-a lungul timpului acest mozaic. Se pare că a început să plouă. În excursia de o zi, trec și pe lângă cele 2 lacuri sărate, aflate la aproximativ 3 metri sub nivelul mării, unde migrează toamna și iarna flamingo și pelicani. Lacul, după cum se vede, e destul de secat în această perioadă. Moscheea Hala Sultan este următoarea oprire.
أشهد أن لا. În conformitate cu regulile de conduită, papucii trebuie scoși înainte de a intra în moschee. Musulmanii ciprioți consideră că această moschee ar fi al treilea monument cel mai venerat din lume, după Kaaba din Mecca și moscheea profetului din Medina. Atrage un număr mare de vizitatori anual, mai ales în timpul sărbătorilor Ramadanului și de Bairam. Punctul de referință în această moschee este mormântul lui Haram, care este protejat de ochii indiscreți prin draperii verzi, verdele fiind culoarea paradisului. Haram, tradus din limba arabă, înseamnă mama piramidei, iar Hala Sultan este forma turcească pentru Haram. Hala Sultan se presupune că a fost mama adoptivă sau mătușa profetului Mohamed. Unii susțin că ea a fost una dintre femeile care l-au însoțit pe profet în drumul său de la Mecca la Medina. În 649 după Hristos, după ce Cipru a fost cucerit de arabi, Hala Sultan a fost rănită mortal după ce a căzut de pe catâr și a fost îngropată în locul unde a murit. Credeam că Hala Sultan este numele unui sultan bărbat. M-am înșelat. Surprinzător, există o moschee cu numele unei femei și ea împreună cu soțul ei sunt cei care au ajutat mii de refugiați să treacă din Palestina în Cipru. Pisici, multe pisici. Ar fi și imposibil să nu le întâlniți în Cipru, ele fiind foarte îndrăgite de către localnici datorită loialității și personalității lor iubitoare. Mai mult, Ciprul se confruntă cu o veritabilă invazie de pisici fără stăpân după ce autoritățile din această țară au anulat în ultimii 2 ani, din cauza crizei economice, programele de sterilizare. Ne îndreptăm apoi spre vechiul apeduct, Camares, o construcție grandioasă în stil roman ce se întinde pe o lungime de 16 km și care datează din secolul al XVIII-lea. Apeductul se spune că există din perioada romană, așa cum apare menționat în scrierile apostolului Barnabas, și avea rolul de a aduce apa în oraș. A fost funcțional până în 1939. Un alt obiectiv turistic de neratat din Larnaca este Biserica Sfântul Lazar, unde se spune că a fost înmormântat și unde se găsesc osemintele lui Lazar, cel care fusese înviat de către Iisus odată. Ulterior, el a plecat, a fugit în Larnaca, a fugit în Cipru, s-a stabilit aici și se pare că aici a și murit. Potrivit tradiției, după ce Lazar a fost înviat din morți de către Hristos, de frica iudeilor, acesta a venit în Cipru, unde avea să fie hirotonisit drept episcop de însuși Sfântul Pavel, unde a mai trăit 30 de ani. Biserica Sfântul Lazar, patronul spiritual al orașului, datează din secolul al IX-lea și a fost ridicată exact deasupra mormântului Sfântului Lazar. În biserică se păstrează 6 icoane bizantine aparținând vechiului iconostas, aici fiind și icoana făcătoare de minuni a Maicii Domnului, precum și moaștele Sfântului Lazar. La capătul promenadei și aproape de plajă este castelul din Larnaca, actualmente muzeul medieval. Intrăm? Fortul este situat la capătul sudic al promenadei Palmierilor. Abatele Giovanni Mariti, care a trăit în Larnaca în prima jumătate a secolului al XVIII-lea, a menționat că fortul a fost construit de către turci.
dar că la data respectivă exista deja acolo o construcție în ruine, care adăpostea o garnizoană. Se crede așadar că inițial a fost ridicat în timpul domniei regelui James I, în secolul al XIV-lea. Scopul a fost acela de a proteja portul orașului, care, după căderea Famagustei, a devenit principalul port al Ciprului. În forma actuală, fortul se prezintă ca un complex de clădiri construite în diverse perioade. Clădirea cu 2 nivele din partea de nord a fost ridicată în timpul dominației otomane, după cum o arată stilul arhitectural și inscripția turcească de deasupra intrării, în timp ce aripa estică și cea sudică aparțin unor perioade mai timpurii. În timpul primilor ani de dominație britanică a fost folosit drept închisoare, până în 1948. Astăzi, fortul include Muzeul Medieval. Este un muzeu de dimensiuni mici, sunt doar 3 săli, aflat la nivelul întâi al clădirii principale, exact deasupra intrării. Sunt expuse obiecte care aparțin perioadei de creștinism timpuriu și celei bizantine, obiecte de ceramică, ustensile pentru gătit confecționate din metal și arme. În curtea interioară se află expusă o colecție de tunuri, unele datând din Evul Mediu. Nepunând la socoteală multitudinea de obiective turistice, Larnaca este și o oază de liniște și relaxare. Vă va face foarte bine o plimbare pe străzile înguste ale orașului, shoppingul, să gustați preparatele din bucătăria tradițională, dar mai ales soarele, plaja și sunetul valurilor.